Iubim pastele, iubim ciupercile, iubim pieptul de pui și dacă toate acestea sunt scăldate într-un sos cremos de smântână cu parmezan, le iubim și mai mult. Ingrediente pentru 4 porții de paste cu pui și ciuperci. Avem nevoie de 500 de grame de carne de pui. Eu am avut un piept de pui feliat ca pentru șnițele. La fel de bine puteți, de exemplu, să folosiți pulpe dezosate. 500 de grame de ciuperci de care aveți, cel mai bine ar fi să fie proaspete, nu din conservă, 200 de grame de paste. Eu le prefer pe cele scurte, dar toate sunt la fel de bune. 200 de ml de smântână pentru gătit, 70 de grame de parmezan, 20 de grame de unt și 20 de ml de ulei, câteva condimente după gust, adică sare, piper, fulgi de chili am pus eu, puțin usturoi, oregano și la final înveselim totul cu puțin pătrunjel proaspăt. Foarte ușor se face mâncarea de astăzi și este foarte bună. Dacă vă place rețeta, abonați-vă la canal și activați clopoțelul pentru notificări. Începem cu carnea pe care o tăiem în fâșii potrivite. Puteți să o tăiați și cu bulețe, după cum vă place mai mult. Chiar e mai puțin important. Tăiem și ciupercile cu bulețe, nu foarte mici, pentru că ele scad mult la gătit și ne place să simțim ce mâncăm. Într-o cratiță potrivită ca mărime punem uleiul și untul, lăsăm untul să se topească, apoi punem carnea de pui, punem de la început sare și piper peste carne și o amestecăm des ca să se gătească uniform pe toate părțile. O lăsăm cam 7-8 minute în tigaie până când își schimbă culoarea. Cam așa arată pieptul meu de pui după 7 minute. Este suficient de bine gătit, mai ales că a fost tăiat fâșiuțe, așa că îl scoatem într-o farfurie și îl lăsăm puțin deoparte. În grăsimea rămasă în tigaie călim usturoiul, nu mai mult de 1 minut, cu grijă să nu se ardă. Punem ciupercile, puțină sare care să scoată apa din ciuperci și amestecăm des ca să se încălzească toate. Până să se gătească ciupercile, punem la fiert 2 litri și jumătate de apă. Când apa începe să fiarbă, punem și 2 lingurițe de sare și apoi pastele. Lăsăm pastele să fiarbă timpul indicat pe pachet. Noi ne întoarcem la ciuperci, care între timp, uitați câtă zeamă au lăsat. Așa că și noi le mai lăsăm pe foc, cu puțin oregano, ca să prindă și mai multă aromă, și le amestecăm destul de des până când scade toată apa pe care au lăsat-o. Ciupercile aproape că nu mai au zeamă, s-au rumenit puțin, așa că punem înapoi carnea de pui. Amestecăm și le lăsăm 1 minut, 2 împreună ca să facă schimb de arome. Am pus acum câțiva fulgi de chili pentru o notă ușor picantă. Dacă nu mâncați picant, puteți să nu puneți. 200 de ml de smântână de gătit și tot acum am pus 50 de grame de parmezan din cele 70 de grame specificate la începutul rețetei. Am pus acum și cam 2 polonice din apa în care au fiert pastele, apă care conține amidon și în general ajută sosurile să se lege. Între timp au fiert pastele, le-am pus și pe ele în cratiță și mai lăsăm pastele pe foc încă 1-2 minute ca să se umfle un pic cu sosul acela delicios de smântână și parmezan. Mâncarea e aproape gata, sosul s-a legat, aromele sunt delicioase, deja putem să pregătim farfuriile. Înainte de servire, mai radem 20 de grame de parmezan și punem o mână bună de pătrunjel tocat fin. Amestecăm și acum chiar putem să ne așezăm la masă. Dragii mei, sper să vă placă rețeta de astăzi. Dacă o încercați, spuneți-mi în comentarii cum a ieșit. Eu vă doresc poftă bună și până data viitoare. La revedere și numai bine!